Bine ai venit la Elim, podcastul Bisericii Penticostale Elim din Nürnberg. Un loc unde ascultăm, întrebăm, ne rugăm și lăsăm harul lui Dumnezeu să strălucească. Aici, voci ale credinței împărtășesc mărturii vii și adevăruri din Scriptură. Rămâi cu noi! Fugiți de bisericile oamenilor orchestră. Ei cântă, ei predică, ei dau cu capul, ei fac colecta, ei le fac pe toate. Noi credem cu tărie în spiritul de echipă, în colegialitate și în oameni cu care ne înconjurăm și fiecare are nevoie de fiecare. Principiul unității în diversitate. Noi suntem interdependenți și noi suntem complementari, nu în competiție în trupul Domnului Iisus Hristos. Că tinerii din ziua de astăzi, mă fac evanghelist, pe rog, mă duc America. Știi care e chestia? Ei vor primi ușor. Da, am înțeles, da. La noi, în mediul evanghelic, e foarte simplu să te trezești din visul ăsta. O să se transforme într-o decepție, că la noi nu merge. La noi e mult voluntariat și, într-un fel, e bine că e așa, pentru că răsplata va fi mai mare în cer. Da, iar dacă vrei să găsești o motivație materială din drumul slujirii, e foarte greu să găsești motivația asta. Asta nu va ține. Îți vei da seama după câteva momente că nu e chiar așa cum te aștepta și vei trăi adevărate drame și decepții. Eu cred că Dumnezeu alege pe om, Dumnezeu îl cheamă, el trebuie să răspundă afirmativ chemării Domnului și Dumnezeu va ști cum să rânduiască toate lucrurile. Vezi, cea mai mare problemă în mediul nostru evanghelic e că băgatul în seamă și priceputul la toate e boala românului și ei cred că ei se pot pricepe la orice. Dacă într-o instituție e organigramă și fiecare are locul lui, dacă într-un meci de fotbal atacantul e atacant și portarul e portar, n-ai să-l vezi pe portar că zice eu nu-s bun numai să încasez golul și să iau mingi în nas. Eu vreau să devin goalgetter ca Ronaldo. Nu! Secunda numărul 2, antrenorul îi spune ia treci tu pătuș. Numai că toată credem că în biserică fiecare poate să facă ce vrea. Numai că în biserică Dumnezeu a așezat o rânduială și sunt oameni chemați în diferite lucrări și noi trebuie să respectăm darul și slujba fiecare dintre noi. De aceea cred că a ne vedea, să mă exprim plastic, lungul nasului, chemarea și locul în care Dumnezeu ne-a chemat pe fiecare, este cea mai mare nevoie a noastră în mediul evanghelic, mai ales în sânul lucrării la care Dumnezeu ne-a chemat. Vă salutăm pe toți și vă zicem un bun venit să luați parte cu noi la acest podcast. Îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a ajutat să facem și această lucrare în cadrul Bisericii Elim din Nürnberg. Mă numesc Sami Plaiu și alături de Daniel Tudor. Sami Șuvițeanu. Daniel, vrei să spui ceva? Slăvit să fie Domnul, bine v-am găsit și dăm startul la primul podcast din Biserica Elim. Da, vrem să vă anunțăm că avem în seara aceasta un invitat special nouă. Este pentru a doua oară aici, la Biserica Elim din Nürnberg și Dumnezeu să-l binecuvânteze pe fratele Timotei Floarea, păstorul bisericii din Târgoviște. Bine ați venit, frate Timotei. Bine v-am găsit, vă salut pe fiecare dintre voi și mă bucur din inimă să fiu chiar de la începutul unei lucrări de o asemenea învergură, mai ales că podcastul e o lucrare de actualitate și care cred că va fi de o reală binecuvântare pentru toți cei care au diferite întrebări, frământări. Prin dezbatere, dialog, se pot găsi răspunsuri binecuvântate, așa că felicit inițiativa voastră și mă bucur să fiu chiar încă din primii zori ai lucrării voastre. Domnul să vă binecuvinteze. Am vrea să știm mai multe despre tine, cine e Timotei Floarea. Înainte de a da răspuns la întrebarea asta, există o carte celebră, zice, toți oamenii sunt normali până ajungi să-i cunoști. Câteodată te întreb dacă chiar merită să cunoști o persoană cu adevărat sau nu, dar la întrebarea asta câteva răspunsuri foarte telegrafice. Așa cum deja ai anticipat, mă numesc Timotei Floarea, slujesc ca pastor în cadrul Bisericii Cetatea Sfântă din Târgoviște. Am crescut într-o familie de credincioși penticostali. Sunt a treia generație de creștini penticostali. Bunicul a fost conducător de adunare, bunica, o femeie a lui Dumnezeu,
cu dar profetic. Tata pastor, mama a fost o femeie a lui Dumnezeu, care a crescut o familie numeroasă și care l-a iubit pe Dumnezeu din toată inima. Primele lecții de teologie le-am învățat, așa cum am declarat și astăzi dimineață la slujbă, de la mama, care a fost un mare om al lui Dumnezeu, care ne-a învățat rugăciunea și faptul că principiile lui Dumnezeu sunt cel mai importante în viața noastră. Sunt căsătorit cu Sorina Maria. Împreună avem aproape 2 copii și încă 3 sarcini pierdute. Zic aproape pentru că avem un copilaș de acum face 5 anișori. Soția este însărcinată și dorim din toată inima ca Dumnezeu să-i dea o sarcină binecuvântată și un copil sănătos. Și sigur că am mai avut încă 3 sarcini pierdute, dar până la momentul ăsta așa a hotărât Dumnezeu. Ne bucurăm de familie, ne bucurăm de slujire și așa în câteva cuvinte ăsta ar fi răspuns. Tot ești în această slujbă de păstor. Cum ai ales calea asta slujirii? Vedeți, dacă în multe alte domenii vocaționale, profesionale, de obicei alegi tu, cred că discuția pornește de undeva de la mai rădăcină, nu alegi tu, ci te alege Dumnezeu pe tine. Când vorbim despre o lucrare spirituală, aici nu-i ca în avocatură, ca în inginerie, ca în orice alt domeniu, medicină, de exemplu, a fost mama, a fost tată, trebuie să fiu și eu. Aici eu cred din toată inima că este o chestie de vocație, o chemare supranaturală din partea lui Dumnezeu și chemarea este sau nu este. Deci inițiativa chemării o are Dumnezeu. Place că în Evanghelia după Luca, în capitolul 10, versetul 1 zice: Domnul Iisus Hristos a chemat, sau în altă parte zice, a rânduit ucenici. Deci iată că inițiativa chemării aparține lui Dumnezeu. Spuneam că încă din perioada adolescenței l-am cunoscut pe Dumnezeu. Dumnezeu m-a născut din nou prin cuvântul Său, prin Duhul Său cel Sfânt. A fost foarte aplicat către cele spirituale, către teologie, către Biblie. Asta mulțumită Domnului și părinților care mi-au dat o educație moral religioasă. Și sigur că, până la urmă, ca orice tânăr, adolescent, am avut frământări, dacă există sau nu există Dumnezeu. Au fost zbateri, au fost frământări, fapt pentru care am vrut să merg mai departe, să studiez facultatea de teologie, printre altele, să pot să găsesc răspunsuri la marile întrebări care mă frământau la acea vreme și cam ăsta a fost traseul. Da? Aș putea să vă aduc diferite experiențe cum Dumnezeu în mod supranatural a vorbit, da, despre chemarea asta încă din adolescență, iar cu trecerea timpului ele aveau să se confirme. Deci chemarea asta n-am ales-o eu, a ales-o Domnul. Și ieri când vorbeam la conferința de tineret, vorbeam despre câteva etape în cadrul procesului voii lui Dumnezeu. Da. Mai întâi să afli voia lui Dumnezeu pentru viața ta și vorbeam despre voia particulară lui Dumnezeu pentru fiecare om, nu vorbim despre voia lui decretivă sau normativă. Vorbeam despre faptul că după ce ai aflat voia lui, al doilea pas e să accepți voia lui, pentru că și aici e o adevărată luptă după ce ai înțeles care este misiunea. Uneori s-ar putea, făcând niște calcule omenești, să-ți se pară că e prea dificil, că e un preț prea mare de plătit, dar cert este că niciodată Dumnezeu nu cheamă pe un om indolent sau care nu face nimic. Uitați-vă în Biblie. Dumnezeu l-a chemat pe Elisei că ara era la boi. Da. Dumnezeu a chemat pe Petru și pe ceilalți pescari că cârpeau mrejile și făceau ceva. Dumnezeu întotdeauna va chema oameni care sunt diligenți, sunt harnici, sunt sârguincioși și vorba Bibliei, nu e așa, dacă ai fost credincios în puține lucruri, Dumnezeu ulterior o să te pună și peste lucruri mai mari, la vremea, la timpul potrivit și în lucrarea în care El dorește să ne așeze pe fiecare dintre noi. Așa că după ce ai aflat chemarea sau voia lui Dumnezeu, după ce ai acceptat-o, nu rămâne decât să aplici voia lui Dumnezeu conformându-te ei. Și uite, așa se explică itinerariul meu spiritual de până la momentul acesta. Cred că a fost călăuzirea lui Dumnezeu și îi mulțumesc Domnului că n-a lăsat după părerile mele, că dacă era să aleg eu, alegeam greșit. Important e că El a ales, iar am avut atâta puțină minte tot de la Domnul să pot accepta ce El a vrut pentru mine, slavă Lui. Da, o chestie foarte importantă la conferința de tineret, tema conferinței a fost decizii fără regrete. Acum,
vreau să adresez o întrebare. De exemplu, sunt tineri care acum ei vor dintr-o dată, nu știu, să meargă în evangelizări, să facă, să dreagă, pentru că internetul e plin și cred că chestia asta probabil acum, nu știu, parcă e la modă să faci chestia asta. Dar cum e mai bine? Făcând o meserie sau să faci lucrul ăsta? Adică bă, eu mă fac direct evanghelist, proroc, mă duc în lucrare, dar tu să nu faci o meserie, tu să nu faci nimic. Adică care e mai importantă? Bine, tu ai spus că când ai o chemare specială se vede, e clar asta. Dar tinerii care, majoritari care stau și nu știu. Adică cumva să sar ceva etape în... Da, deci eu aș porni discuția de la următorul punct. Pentru a ști exact ce trebuie să decizi în viață, mai întâi trebuie să te asiguri că te-ai născut din nou și ai o relație personală cu Dumnezeu. În momentul în care tu te-ai apropiat de Dumnezeu și ai o relație personală cu Dumnezeu, Dumnezeu îți va da claritate în tot ceea ce faci. Întreg spectru se va lărgi și vei înțelege exact care e planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Până atunci, tu ești într-o profundă frământare, ai întrebări, nedumeriri, tulburări, dar când te-ai asigurat că ai o relație cu Dumnezeu, din momentul ăla trebuie să spui, Doamne, eu sunt gata să fac ce m-ai chemat tu să faci. Iar dacă e vorba de a accepta o chemare specială pe care Dumnezeu o are, da. Traseul unuia nu seamănă cu al altuia. Asta nu merge nici prin copiere, nici prin imitare. Sunt unii care mai întâi a trebuit să aleagă o profesie, nu știu, să facă o facultate sau poate să meargă la muncă într-un domeniu, ceea ce nu e greșit, și de-abia mai târziu și-au dat seama că Dumnezeu avea o altă chemare pentru ei. Ăsta era timpul lor. Fie poate că e vina lor că n-au auzit vocea lui Dumnezeu la vreme și a trebuit să meargă în diferite zone ca ulterior să facă reconversie profesională, fie ăla a fost momentul și timpul pe care Dumnezeu l-a hotărât pentru ei, fiindcă până la momentul ăla nu erau pregătiți. Și atunci, știți cum e, când Dumnezeu vrea să te pregătească pentru o lucrare, nu e suficient că a pregătit lucrarea pentru tine, trebuie să te pregătească și pe tine pentru lucrare. Exact. Pentru că, uite, un copil de 5-7 ani, telefonul e pregătit pentru el, dar părintele trebuie să-l pregătească și pe copil pentru telefon și vârsta aia nu e cea mai potrivită. Cam așa lucrează și Dumnezeu cu omul. Doar că eu mergeam pe linia asta, adică chiar și Domnul Iisus Hristos avea o meserie înainte să înceapă lucrarea, tâmplar de meserie. Da, ucenicii de asemenea. Mă gândesc că e important și lucrul ăsta, că tinerii din ziua de astăzi, mă fac evanghelist, proroc, mă duc America. Știi care e chestia? Ei vor primi ușor. Da, am înțeles. Da. La noi, în mediul evanghelic, e foarte simplu să te trezești din visul ăsta. O să se transforme într-o decepție, că la noi nu merge. La noi e mult voluntariat și, într-un fel, e bine că e așa, pentru că răsplata va fi mai mare în cer. Da, așa este. Iar dacă vrei să găsești o motivație materială din drumul slujirii, e foarte greu să găsești motivația asta. Asta nu va ține. Îți vei da seama după câteva momente că nu e chiar așa cum te-ai așteptat și vei trăi adevărate drame și decepții. Eu cred că Dumnezeu alege pe om, Dumnezeu îl cheamă, el trebuie să răspundă afirmativ chemării Domnului și Dumnezeu va ști cum să rânduiască toate lucrurile. E bine să ai o dublă specializare, dacă se poate și o triplă, cu cât un om se pregătește mai bine, cu atât e mai binecuvântat și poți, prin termen de analiză comparativă, să vezi un domeniu sau altul și îți vei da seama că orice domeniu pe care l-ai studiat nu înseamnă pierdere de timp, cum ne place nouă să zicem de multe ori, că există la noi în România un folclor, zice, tu ce ai studiat? Păi am făcut facultatea de contabilitate și informatică de gestiune, am dat un exemplu aleatoriu. Da. Și ce lucrezi? Păi zice, domnule, eu lucrez în IT. Ai pierdut 3 ani sau atâția ani degeaba. Nu ai pierdut atâția ani degeaba. Și te-a ajutat cu ceva? Păi răspunsul, da. Dacă noi doar prin prismă financiară evaluăm un lucru, înseamnă că toată lumea noastră este lumea materială. Dar dacă încercăm să vedem și din prisma unor cunoștințe pe care le-ai acumulat, pentru că noi, practic, dobândim niște achiziții valorice, un caracter, niște convingeri, un fel de a gândi și dacă încercăm să avem o perspectivă holistică asupra eficienței sau rezultatelor pozitive pe care le primim de pe urma studierii oricărui domeniu, înțelegem că totul în viață nu se reduce la materialism și bani.
Și sunt multe alte lucruri care sunt mult mai importante. Și dacă tu ești bun, eficient în domeniul ăla, vor veni și banii. Așa Dacă este. nu, Așa este. asta este marea problemă a generației noastre. Pune mai întâi materialismul, Da. uneori în detrimentul a ceea ce știu să fac, a competenței, a meritocrației, și cam asta ne inoculează societatea. Dar lucrurile trebuie luate exact invers, că s-au răsturnat ordinea. Eu trebuie să fiu bun în domeniul pe care îl fac, da, băi, zidar, fiu un zidar de treabă. Pune bolobocul, trage sfoara, fă lucrurile în rânduială așa cum trebuie. Da, așa este. Băieți, vă rog că dacă Având în vedere faptul că din prisma de păstor, de slujba aceasta de păstor, slujești la 2 sau chiar 3 generații în biserică, Da. este mit sau realitate conflictul intergenerații? Și dacă este realitate, cum poate fi gestionat? Acum ai deschis o cutie a Pandorei. Asta merită să facem o conferință de vreo 2 ore, da. Nu-i Poate o facem. cazul podcastului, poate. Mi-ar plăcea să fie mit. În biserici e mit. În adunării realitate. Așa este. Da, din păcate există conflict și nu numai conflict între generații. Părerea mea că până la urmă conflictul între generații este un efect al conflictului intrapersonal. Okay. Când ești certat cu tine însuți, te vei certa cu toți ceilalți. Toată lumea, exact. Iar aș încerca să penalizez câteva potențiale cauze ale conflictului între generații, încercând cumva să investigăm etiologia problemei, de unde pornește ea. A zice că poate apărea conflictul între generații, în primul rând, în momentul în care nu este o viziune clară în biserică sau lucrarea respectivă, sau există o viziune, dar nu îi comunicată, sau sunt viziuni contrare. Asta să fie o primă cauză. Nu există o viziune sau nu-i comunicată viziunea, ori viziunea este contrară cu altuia. Și atunci poate apărea conflict între generații pentru că vedem diferit. Unii văd într-un fel, alții văd într-un alt fel. Cred că o a doua cauză care ar putea fi în conflictul dintre generații e modul de relaționare defectuos între cler și ceilalți colegi, lideri, membri ai comitetului enoriaș din biserică. Asta va fi mereu. Da. Deci pur și simplu e o problemă de comunicare, de relaționare. Dacă, de exemplu, clerul ține pe om la distanță și nu se apleacă spre frământările, întrebările, nevoile lor, generația tânără se va simți ignorată, se va simți neînțeleasă și, din păcate, o parte semnificativă dintre ei vor părăsi biserica în cel mai scurt timp. Ce puncte ai admis, exact. Pentru că noi, ca lideri, nu ne aplecăm asupra acestor probleme și ei vor înțelege că nu sunt importanți. Poate că vom recomanda ulterior și câteva soluții în vederea tratării potențialului conflict dintre generații. De aceea mi-a plăcut ce spunea un pastor, am ascultat o parte dintr-un podcast cu ceva vreme în urmă, de fapt cineva mi l-a trimis și mi s-a părut foarte interesant că cineva l-a întrebat cine are cea mai mare autoritate într-o biserică. Și pastorul ăsta, cu multă experiență, un om al lui Dumnezeu, a zis așa: cea mai mare autoritate într-o biserică o are pastorul, dar nu-i nevoit niciodată să o folosească. Exact ca milițianul ăla care are pușca, dar niciodată nu va trage cu gloanțele. Pentru că în momentul în care eu îs obligat să spun, îs păstor, îs lider, ascultă de mine, înseamnă că eu cer respect. Ori există o vorbă în popor, respectul nu se cerșește, respectul se câștigă. Câștigă, exact. Și eu cred că enoriașii și ceilalți colegi, când vor vedea munca ta, sârgul tău, viziunea ta, eu am ajuns la concluzia că oamenii nu urmează un om, oricât de abil ar fi, ci viziunea unui om. Și eu trebuie să-mi exprim viziunea. Și mi-aduc aminte că la un curs cineva să tot frământa și să certa. Ce înseamnă, domnule, cuvântul viziune? Și profesorul, foarte interesant, a zis așa: uite, cei mai mulți oameni văd peretele ăla din față. Viziunea e să vezi mai mult decât văd toți ceilalți de dincolo de perete ce se întâmplă. Deci un lider trebuie să vadă întotdeauna cu un pas în față și trebuie să știe încotro va duce biserica. Este o carte celebră, nu mai dau numele autorului că deja e controversat, dar titlul cărții merită afirmat. Zice: biserica condusă de scopuri. Deci biserica trebuie să aibă niște scopuri, să aibă o viziune spre care trebuie să știe. Eu către acolo mă îndrept. Zicea
Albert Einstein, eu nu pot schimba destinația unei biserici sau unei lucrări peste noapte, dar pot schimba direcția ei. Eu mai întâi trebuie să știu încotro trebuie să îndrept biserica. Și apoi, pas cu pas, într-un mod procesual, voi pregăti biserica ca să meargă în direcția maturizării și creșterii spirituale. A zis odată un păstor și tare mi-a plăcut vorba asta, zice, mereu am coborât eu nivelul de explicare, de cunoaștere a Sfintei Scripturi, a dezbaterilor biblice și mi-am dat seama că nu era sănătos. Că mereu ni se spune, tu trebuie să te adaptezi la orice nivel. Corect. Dar mai trebuie să și inviți pe oameni la creștere. Corect, așa este. De aceea păstorul este ca un act bidirecțional. Pe de o parte, păstorul coboară sau liderii coboară acolo unde este nivelul audienței și treptat îi ia și îi crește în direcția viziunii pe care o are. Să crească, să fie mai aproape de Dumnezeu, ca să ia chip în ei caracterul Domnului Iisus Hristos. De aceea e foarte important ca liderul să știe și să se poată apropia de oameni. Deseori eu am observat abordarea acelui lider care te ține la distanță. Eu mi-s lider, eu mi-s păstorul, mulți dintre tineri nu au curajul să vină să pună întrebări. Și atunci ei le vor pune pe margine și se vor crea adevărate tensiuni. Pentru că, pe de o parte, liderul nu va ști ce frământări are tânărul, iar pe de altă parte, tânărul nu va ști exact ce gândește liderul. Și a venit vremea când noi mai trebuie să coborâm de la amvon și să mai uităm de straile noastre sacerdotale și preoțești și să înțelegem că înainte de a fi pastor sau preoți ori cler, noi suntem oameni. Și trebuie să ne apropiem de oameni. Mulți dintre ei nu vor să se apropie de oameni pentru că ei cred că această chestiune îi face vulnerabili. Dar a crede că nu ești vulnerabil și că tu le știi pe toate și ești perfecționist și ai răspunsul la toate lucrurile, te faci un fel de superom și vei dezamăgi oricând și când ei vor vedea că nu ești așa, că te-ai dat ce nu ești, vine nota și când trebuie să plătești diferența de ce ai pretins și ceea ce ești în realitate, se va lăsa cu adevărate decepții. Și există riscul să nu vezi greșeala sau să recunoști greșeala. Da. De aceea eu cred că creșterea asta a unei comunicări unilaterale, predică de la amvon, e bună, e necesară, dar nu e suficient. Da, asta... Trebuie interactiv și trebuie luat feedback-ul mulțimii. Deseori, în orice organizație, în orice companie, și la școală, chiar profesorul după ce preda, după un anumit număr de săptămâni, de luni, și acum scoateți o foaie de hârtie, luăm feedback-ul. Ce vă place, ce nu vă place. Cam așa trebuie să facem și noi. Bătrânii noștri aveau o vorbă, zice că m-am apucat să fac o brazdă, eu trebuie să mă uit în spate să văd merg drept sau nu merg drept. La fel trebuie să mă uit la oameni, la feedback-ul lor, să le văd nevoile, frământările, să le ascult inima. Uitați-vă la cel mai proeminent lider din toate timpurile, Domnul Iisus Hristos. Îl lăsa pe Ioan să stea cu capul plecat pe pieptul lui. Să audă inima, ce dorește. Și când te apropii de om, de acolo de unde este, amintiți-vă de Ilie când este în peșteră, decepționat de tot și de toate. Și fi zis că nu era un tânăr totuși, era un om cu experiență, un om al lui Dumnezeu. Și Domnul Dumnezeu când coboară la el ce zice? Ce faci tu? Aici. Da, dar el era în peșteră. Peșterele la evrei erau undeva mai jos, undeva sub pământ, da? Și atunci când zice corect din punct de vedere al deducției logice, al firului narrativ, trebuie să zică ce faci tu? Acolo, Ilie, că eu sunt Dumnezeu, sunt în cer. Dar acest adverb este extrem de sugestiv. Zice ce faci tu aici? Adică el se identifică cu locul, cu nivelul, cu groapa în care era Ilie, se apropie de el ca un adevărat lider și îi zice ce faci tu aici? Pentru că niciun om nu este dispus să vadă câte tu cunoști până când mai înainte nu se asigură că ești dispus să te implici și îți pasă de problema lui. Oricât de mult îi cunoaște. Asta nu e ideea mea, e o idee pe care am citit-o într-o carte, Maxwell, da? Spunea că nimeni nu îi pasă de cât de multe știi până când nu vede cât de mult îți pasă de el. Pentru că mai înainte de a fi informație, tu trebuie să fii inimă. Noi informăm cu mintea, dar formăm cu inima. Eu pot fi corect din punct de vedere teologic ca o țeavă dreaptă, dar la fel de gol ca o țeavă goală. Exact. De aceea eu trebuie să știu să mă apropii de om. A zice că o altă cauză pentru care poate apărea conflictul între generații e dorința de control. Știi de ce noi liderii câteodată nu delegăm responsabilități în diferite departamente? Ne teamă ca nu cumva să pierdem autoritatea. Să ia cineva locul, poate. Sau... Da. Eu pot fi bun doar într-un singur domeniu.
în celelalte domenii pot fi cel mult mediocru. Și spunea cineva că jumătate de a fi înțelept înseamnă să știi unde nu te pricepi. Că în Iacov, în capitolul 1, zice Iacov, dacă cuiva îi lipsește înțelepciunea, ce să facă? Sociară, foarte simplu. Da, dar noi rămânem numai la accentul pe versetul sociară. Deoarece începe mai de la rădăcină. Mai întâi să-ți dai seama că ai nevoie de ea. Da. Să-ți dai seama că îți lipsește. Da. Jumătate din a fi deștept înseamnă să știi unde nu te pricepi. Și atunci ce faci? Păi eu, în domeniul în care mă pricep, voi lucra cu toată inima pentru Domnul și cu empatie față de ceilalți și nevoile lor, iar în celelalte domenii unde nu mă pricep, voi chema oameni care se pricep și spun am nevoie de voi. Aici eu nu mă pricep. De aceea eu nu cred într-un om orchestră, eu centrez, eu dau cu cap. În momentul în care există spiritul ăsta de echipă, în care fiecare se implică și lucrează în domeniu, în lucrarea, în departamentul în care se pricepe, nu doar că nu va mai exista conflict, că nimeni nu mai are timp de conflicte, fiecare are ceva de făcut. Va exista propășirea lucrării, te voi uita în timp, în an și vei zice, Doamne, ce a crescut lucrarea asta. De ce? Pentru că alta e când unul singur se străduiește să facă ceva, alta e că sunt mai mulți care se angrenează în slujba lui Hristos și în trupul lui Hristos nu există nici pensionari, nici șomeri, nici spectatori. Există doar mădulare în trupul lui Hristos, care fiecare trebuie să-și aducă aportul. Amin. Așa este. Amin. O să vă adresez și o întrebare. Da, fratele Timotei Floarea, o adevărată enciclopedie. Cred că ar fi mai simplu dacă aș spune, dacă nu vă pricepeți la vreun domeniu, ca să oarecum să vă închidem, să vă dăm un șahmat, dar cu siguranță... Sunt o grămadă de domenii în care nu mă pricep, da. Dar ai fost generos cu cuvintele. Ce vreau să vă întreb, cu siguranță în lucrarea pe care o faceți și în lucrarea pe care Dumnezeu v-a pus-o, v-a chemat, sunteți tânăr și totuși experimentat, ați avut experiențe și aș vrea, dacă aveți o experiență care puteți să o relatați, care iasă puțin din tipare, în care în slujire? Dumnezeu, exact, în care Dumnezeu își pune amprenta în mod evident. Da, mi-aduc aminte că eram într-una din țările Uniunii Europene, cu ceva ani în urmă, chiar aș spune la începutul lucrării de slujire, în zona de evangelizare, și am plecat din România cu un gând de predică. Am zis, cred că asta e ce trebuie. Numai că în timpul închinării mi se părea că tema respectivă nu rezonează deloc cu nevoia și frământările bisericii. Și atunci mă rugam și spuneam, Doamne, de ce? Și efectiv în conștiința mea mi-a sunat exact o altă temă de predică. E riscant pentru prima dată când mergi într-un loc și fără experiență să te duci să predici ceva ce n-ai pregătit. Și de câteva ore în conștiința mea am răsunat același mesaj și atunci am zis, eu am de făcut o alegere între aceste două posibilități. Să mă duc cu tema cu care am venit sau să accept să ascult de vocea Duhului Sfânt și să merg în direcția aceea. Am acceptat să ascult de vocea Duhului Sfânt. Când am anunțat titlul predicii, în biserica unde am fost să slujesc, cred că pe al doilea sau al treilea rând, erau două fete tinere care la început râdeau, făceau mișto de lucrare, tot ce se întâmpla pe acolo. Când am anunțat titlul și au început propriu zis mesajul, în momentul acela am văzut pe parcursul mesajului cum aceste două tinere au început să plângă. La final, când s-a făcut chemarea, printre alții, ele au ieșit în față și am fost tare curios fiindcă am văzut această schimbare de reacții. Ce s-a întâmplat? Și una dintre ele zice, eu eram la limita agnosticismului, dacă să cred sau nu în Dumnezeu, dacă lui Dumnezeu îi pasă sau nu de mine. Și printre altele zice, m-am întrebat dacă există Dumnezeu să-mi vorbească despre dragostea lui Dumnezeu. Iar predica mea atunci s-a numit cum arată dragostea lui Dumnezeu sau ceva de genul ăsta. Și ăsta a fost semnul meu și atunci mi-am dat seama că Dumnezeu mă căuta, era interesat de mine, zicea ea, și m-am hotărât să mă întorc la Dumnezeu cu toată inima. Și atunci am înțeles că eu a trebuit să-mi schimb mesajul unei predici pentru un suflet care pusese semnul ăsta. Mi s-a părut extraordinar. Și mai sunt multe alte experiențe, dar pentru că suntem totuși la un podcast și pentru că aveți de gând să mă invitați, mai lăsăm și pentru data viitoare. Da. Că zicea un filozof așa, zice că un om înțelept nu spune tot ce gândește, dar ce spune gândește. Dar să știi că mă identific cu chestia asta pentru că și eu am pățit la fel, dar nu-i despre mine în seara asta.
Da. Oricum, cred că experiențele astea, fiecare dintre oamenii chemați de Dumnezeu, cred că au parte de ele. Da. Și cum spunea și fratele Timotei, sunt multe, ele pot fi relatate și cred că ar trebui să stăm aici multe zile în șir ca să poate să fie relatate. Da. Sunt momente când Dumnezeu ne lasă pe noi toți, pur și simplu ne lasă pe noi toți, ne pune deoparte și ia pe sufletul acela ca să îl creeze, să se întoarcă la Dumnezeu, referitor la această întâmplare. Da. Acum, pentru că m-am stat și m-am gândit până vorbea Sami, până ați vorbit dumneavoastră, m-am gândit eu acum ce să... Sami de ceva timp lucrează cu tineri, este lider de tineret în Biserica Elim. Face o lucrare bună, Domnul să-l binecuvânteze. Amin. Slavă Domnului. Cu câți ai început? Cred că Câți erau? 6? 4, 5, Până în 6? Până în 6, da. Doar că eu am mai prins încă o generație de tineri, să zic așa, acolo am început să vin la biserică și adineauri când vorbeai despre păstori, despre lideri că trebuie să se implice, să caute, să fie nu doar aproape acolo. de oameni. Da, exact. Țin minte când am venit prima dată în biserică, mi-a plăcut lucrarea asta cu tinerii și m-am pus undeva în spate. Au trecut zile, au trecut săptămâni, au trecut luni, l-am primit pe Domnul, am acceptat chemarea Domnului și am încercat să mă integrez acolo. Problema e că nu puteam, pentru că ei aveau un grup unde mergeau peste tot, ieșiri, lucrare și efectiv nu puteam să cresc și în inima mea a crescut o durere imensă și am zis, Doamne, dacă cândva voi putea să lucrez și eu cu tinerii, voi face total invers, am zis. Ce am vrut eu să mi se facă, voi face eu, voi încerca eu să fac. Și când Dumnezeu a rânduit Ăsta este această spiritul lucrare, empatic. Să te pui în pielea celui care traversează diferite frământări sau nevoi. Ai gândit la momentul ăla ce întrebări aveai, ce nedumerire aveai, de ce răspunsuri aveai nevoie să te prinzi de ele în momentele de dezechilibru ale vieții. Și atunci, cumva, eu cred că ăsta e și modul prin care Dumnezeu spune că trebuie să ești chemat. Pentru că, în primul rând, când Dumnezeu te cheamă într-o lucrare, îți deschide ochii să vezi o nevoie. Așa este. Da. Dar că a fost riscant, că puteam să mă pierd, pentru că știu foarte mulți tineri care s-au pierdut și acum sunt în alte părți care nu se pot spune aici. De-aia zic că când a venit Sami, țin minte, am început cu 6, tot așa am stat pe lângă, a venit, a discutat cu mine și pe lângă el și cu alți frați, probabil mai suntem și noi un Hur și un Aron acolo care mai ținem mâinile sus. Și... Întotdeauna e nevoie de oameni de linia întâi și oameni din linia a doua. Numai că marea problemă e când ăștia din linia a doua vor să meargă linia întâi și să-i surclaseze pe ceilalți. Vezi, cea mai mare problemă în mediul nostru evanghelic e că băgatul în seamă și priceputul la toate e boala românului și ei cred că ei se pot pricepe la orice. Păi dacă într-o instituție e organigramă și fiecare are locul lui, dacă într-un meci de fotbal atacantul e atacant și portarul e portar, n-ai să-l vezi pe portar că zice eu nu-s bun numai să încasez golul și să iau mingi în nas. Eu vreau să devin goalgetter ca Ronaldo. Nu. Secunda numărul 2, antrenorul îi spune, ia treci tu pătuș. Numai că toată credem că în biserică fiecare poate să facă ce vrea. Numai că în biserică Dumnezeu a așezat o rânduială și sunt oameni chemați în diferite lucrări și noi trebuie să respectăm darul și slujba fiecare dintre noi. De aceea cred că a ne vedea, să mă exprim plastic, lungul nasului, chemarea și locul în care Dumnezeu ne-a chemat pe fiecare, este cea mai mare nevoie a noastră în mediul evanghelic, mai ales în sânul lucrării la care Dumnezeu ne-a chemat. Să știi unde te-a chemat Dumnezeu și să o faci cu pasiune, cu devotament și cu pricepere. Să ne ajute Bunul Să ne ajute Domnul. Da, și să... De-aia zic că acum când ne uităm la cu câți am început și când acum ne uităm ce Dumnezeu a realizat aici și ce a făcut Dumnezeu din tineri, să vă spun ceva, frate Timotei, cred că avem tineri în Biserica Elim, cred că nu știu dacă mai sunt pe undeva, asta nu e o laudă, să zic așa, toți sunt înfocați să facă câte ceva. Asta e foarte bine. Sami, aici, nu știu, aprobă că să nu zic că... Eu cunosc biserici unde spiritul de voluntariat a dispărut și mulți lideri se plâng, zic, bă, când îi chem pe tineri, îi zic, nu putem, preferă să stea pe TikTok, să stea întinși în pat, picior peste picior la o limonadă, la o terasă, dar faptul că ei vor să se angreneze în lucrare, ăsta e o veste bună
Și pasiunea asta nu o lăsa să se stingă, potentați-o. Nu lăsăm doar că ne confruntăm puțin cu întrebarea asta tot timpul, cum găsesc chemarea, cum îmi găsesc chemarea. Căutăm să-i ajutăm, dar foarte mulți vor ceva sigur, cu direcție și pe asta e chemarea ta. Deci am zis, nu pot asta e chemarea ta pentru că eu pot să-ți spun din perspectiva unui om, dar cel care vede ce potențial este Dumnezeu. De-aia vină, fi prezent, fă mai multe chestii Dumnezeu și cred că Dumnezeu te va binecuvânta și noi vom vedea lucrul ăsta. Samuel, înainte să fie profet și judecător în Israel, deschidea ușile casei Domnului. Și pentru că a fost credincios și nu le deschidea mai târziu decât trebuia și era punctual, știa să fie un ușier de nădejde când intrau oameni în biserică, le zâmbea frumos, îi îmbrățișa și le spunea cu multă bucurie și disponibilitate, bine ați venit, Dumnezeu l-a ridicat. Mulți vor ca Dumnezeu să ridice dintr-o dată în cele mai înalte și vizibile lucrări, dar înainte ca să-l birui pe Goliat, tu trebuie să birui leul și ursul. Așa este. Biruințele din public sunt rezultatul biruințelor din privat. Mai înainte de a avea biruință cu Goliat, asigură-te că în privat ai biruit leul și ursul. Pentru că cine ești când nu te vede nimeni, e toată maturitatea și pocăința noastră. Restul se numește mascaradă. De ochii oamenilor noi putem juca un joc. Și am spus deseori și o spun și acum, deseori merg prin case pe la oameni și mi-arată living-ul, travertinul, terasa, alții piscina, dar nimeni nu mi-arată fundația de la casă. Aia nu se vede. Dar ce nu se vede ține în picioare tot ceea ce se vede. La fel este și cu construcția numită omul. Ceea ce nu se vede ține ceea ce se vede. Voi vedeți acum discursul meu, ideile mele, prezentarea mea, dar voi nu vedeți rugăciunea mea, postul meu, citirea biblică, zilnică, cum mă comport cu soția, cu familia, cu cei din jur, cât de devotat și cât de mult mă lupt să trăiesc principiile lui Dumnezeu, dar ce nu se vede e mai important decât ce se vede. Caracterul nu se vede la prima dezbatere, dar caracterul ține în picioare darul și slujirea la care Dumnezeu ne-a chemat. Vedeți, darurile, abilitățile, carismele pe care Dumnezeu ne le-a dat, foarte repede carisma te poate duce sus. Pe Samson l-a făcut repede vizibil numai Israelului, ci și filistenilor, dar că pe cât de repede a urcat, pe atât de repede s-a prăbușit. S-a dus, de exact. ce? Pentru că carisma te duce repede sus, dar numai caracterul te ține acolo. Și eu am ajuns la concluzia că e o adevărată provocare să știi să gestionezi succesul. Pentru că mulți n-au știut să gestioneze succesul, indiferent ce înseamnă asta, fie și el spiritual, și s-au prăbușit. De aceea, când te asiguri că creșterea ta, darurile tale sunt plătite și proporționale cu investiția în caracterul tău, atunci înseamnă că vorbim despre stabilitate, statornicie și așa cum spunea Biblia, uitați-vă la sfârșitul fielului de viețuire și urmați-le credința. Că înțeleptul Solomon spunea mai bun este sfârșitul unui lucru decât începutul lui. Exact. Pentru că e bine să începi bine, dar cheia e să și terminăm bine. Să ne ajute. De aceea, Să ne între ajute, Domnul. a începe bine și a sfârși bine, e un drum foarte lung și trebuie să o facem până la capăt. Acum, pe final, un mic gând pentru ascultători? Da, mai întâi vreau să-mi cer iertare pentru că ați deschis niște subiecte foarte profunde, dar în același timp foarte complexe și noi n-am Ce reușit ne doare. decât... Da, iar noi cred că n-am reușit decât așa să Jumătate de zgâriem pe Samaritan. suprafață un pic Exact. subiectele de mare importanță, mai ales în vremurile noastre. Iar pe de altă parte, gândul meu este gândul acesta. Fiecare dintre noi, implicit ascultătorii noștri sau urmăritorii noștri, să caute să înțeleagă voia lui Dumnezeu pentru viața lor. Dumnezeu pentru fiecare om a dat o menire, o chemare și o vocație. Misiunea mea că sunt pe acest pământ, chiar în orice etapă a vieții m-aș afla, cu cât mai bine, cu cât mai repede, cu atât mai bine, este să descoper misiunea, vocația și chemarea pe care Dumnezeu mi-a dat-o. Ea se va lăsa aflată și descoperită în momentul în care eu mă apropii de Dumnezeu. Vedeți, cu cât ne apropiem mai mult de Dumnezeu, cu atât mai clar se cristalizează perspectiva noastră despre marile întrebări existențiale ale vieții. De ce am venit pe pământul ăsta? La ce am fost chemat să fac? Și unde mă voi duce? Așa este. Și atunci, când vom încerca să ne apropiem de Dumnezeu, evolutiv, pas cu pas, vom găsi răspuns la marile întrebări.
De aceea, în incursiunea noastră de a ne regăsi și a afla traseul pe care Dumnezeu îl vrea pentru noi, noi trebuie să ne asigurăm că o căutăm cu sinceritate și vorba cuiva, dacă l-ai întrebat pe Dumnezeu care e voia Lui pentru tine, asigură-te și că ești dispus să faci ce ți-a spus El. Nu te duce la Dumnezeu cu o pagină plină de idei, de așteptări. Du-te la Dumnezeu cu o pagină goală și lasă-L pe El să scrie povestea vieții tale. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin, așa Amin. este. Amin. Vă mulțumim, frate Timotei, pentru participarea la acest podcast. Cu tot dragul și eu vă Și- mulțumesc pentru posibilitatea de a vă putea încerca să dau câteva răspunsuri la importantele întrebări din seara Știm asta. că aveți acum următoarea oprire la München, cum ați zis în predică. Da, va trebui să merg să susțin un curs de teologie. Domnul să fie acolo și cu cursanții și cu dumneavoastră. Doamne ajută! Iar pentru ascultători, vă mulțumim că ne-ați vizionat și că ați ascultat. Facem primii pași în acest podcast. Sperăm pe parcurs să fie pași mai buni, împreună cu Sami și cu Sami. Iar cu Sami la puterea a doua. Exact. Sami la puterea, da, exact. Iar cu regia Robert, Domnul să vă binecuvinteze, vă dorim o seară binecuvântată. Domnul să vă binecuvânteze.